Noua ordine mondială a frământat în mod constant mințile multor oameni. Însă ce este adevăr și ce este conspirație în legătură cu acest subiect? Printre numele celor mai prolifici arhitecți ai viitoarei orânduiri mondiale se evidențiază un anume Albert Pike. Într-o scrisoare atribuită lui și datată în 15 august 1871, găsim descris un plan tripartit foarte amănunțit de implementarea respectivei schimbări planetare. Programarea unui prim război mondial pentru a înfrânge puterea țarilor ruși ortodoxi și a institui un stat comunist ateu, capitol bifat între anii 1914-1918. Programarea unui al doilea război mondial pentru a consolida comunismul și a face posibilă apariția unui stat sionist în Israel. Foaia de parcurs a fost bifată între 1939-1945, respectiv în 1948. În final, programarea celui de-al treilea război mondial, între evrei și musulmani, cu debut în Orientul Mijlociu. Aici, evenimentele vor trebui să escaladeze exponențial. Toate națiunile Pământului, împărțite din nou pe această chestiune, vor lupta între ele până la epuizarea completă din punct de vedere fizic, moral, spiritual și economic. În accepțiunea lui Pike, acesta este timpul când se va genera cel mai mare cataclism social cunoscut vreodată pe Pământ, Armagedonul. Începerea conflictului arabo-israelian din Gaza 2023 a demarat oare ultima parte a planului? Albert Pike a fost descris ca persoană de geniu. Absolvent al Universității Harvard, putea să citească și să scrie în 16 limbi diferite. În decursul vieții a fost poet, filozof, general al Armatei Federației în Războiul Civil American, umanist și filantrop. A fost declarat trădător, apoi eliberat și reabilitat pe data de 22 aprilie 1866 de către președintele mason Andrew Johnson, cu care a avut imediat o întâlnire personală la Casa Albă. Albert Pike a fost el însuși mason de gradul 33, fondator și reformator al ritului scoțian antic și acceptat, deținând funcția de mare comandor al francmasoneriei americane din anul 1859 până în data morții sale, 1891. În 1869 avea să devină unul din liderii de seamă ai cavalerilor Ku Klux Klan. Despre francmasonerie, Albert Pike susținea în lucrarea Dogmă și Ritual că aceasta are două doctrine, dintre care una este ascunsă, cunoașterea sa fiind rezervată doar maestrilor, iar cealaltă este publică. În aceeași carte, vorbind despre satanism, Pike spune că Lucifer este purtătorul luminii, fiul dimineții. Este cel care aduce lumina și în toată splendoarea sa intolerabilă orbește pe cei slabi sau sufletele egoiste. Curios destin al venerabilului vizionar, stranie și periculoasă sursă de inspirație. În ce privește previziunile sale cu privire la noua ordine mondială, ce va rezulta în urma celor 3 războaie catastrofice, să fie oare acestea în relație cu capacitățile sale intelectuale remarcabile sau ar trebui puse în conexiune, la modul cel mai serios, cu tendențioasele șoptiri luciferiene din cadrul ședințelor de spiritism? Iată de ce noul conflict dintre evrei și musulmani, început în Gaza în 2023, poate nici n-ar trebui interpretat în cheia demarării celui de-al treilea război mondial, așa zisa ultimă parte a planului de inspirație obscură, spiritistă. Poate alte întrebări cer mai degrabă atenția noastră. Este scrisoarea lui Albert Pike autentică? Cât de demnă de crezut ar trebui să fie din moment ce informațiile provin din lumea întunecatelor duhuri, care sunt într-un război înverșunat împotriva lui Dumnezeu? Dacă informația chiar ar fi veridică, ce interes ar avea Lucifer, maestrul lui Pike, să comunice în avans planurile sale omenirii? Iar în final, cu privire la care lucru grav avertiza de fapt profetul biblic Ioan în cartea Apocalipsei când spunea: „Vai de voi, pământ și mare, căci diavolul s-a coborât la voi cuprins de o mânie mare, fiindcă știe că are puțină vreme.” Te rugăm să iei în considerare posibilitatea de a urmări materialul Opinia Production, Top 7 lucruri din Biblie despre spiritism. Vei fi surprins să descoperi lucruri nebănuite.